11 din sănătoși. Doctorița acuzată susține că e victima unui complot. Pe cine credeți că aruncă vina? Tot scandalul a izbucnit în momentul în care un pacient a depus reclamație la Colegiul Medicilor Stomatologi din Tulcea împotriva unei doctorițe. Omul susținea că medicul stomatolog i-ar fi stricat toată dantura. Lipseau 5 dinți, în realitate, și pentru acești 5 dinți mi-au distrus mecanism 8 dinți super sănătoși. Adică nu prezenta nicio carie, o migrare de la locul lor sau mai știu altceva. Medicul acuzat spune însă că nimic din ceea ce reclamă pacientul nu este adevărat. Nimic nu este adevărat și faptul că i-am făcut extracție. Nu am efectuat nicio extracție a acestui pacient. Doctorița spune că pacientul ar fi mers la un act medic care a intervenit greșit, deși semnase un act prin care spunea că este mulțumit de lucrare. Lucrările dentare, lucrările protetice, nu au fost cementate definitiv, drept pentru care s-a putut reinterveni pe structurile dentare în scopuri meschine de a obține foloase pecuniare. Să ne spuneți că, de fapt, pacientul a mers cu proteza la un alt medic care a intervenit greșit? Desigur. Femeia crede că este victima unui întreg complot pus la cale de nimeni altul decât fostul ei soț. Consider că este o înscenare, că este o campanie de șantaj, intimidare și denigrare a imaginii mele publice, inițiată de către președintele Colegiului Medicilor, stimate Eduard Ovidiu, respectiv fostul meu soț, cu care mă aflu în litigiu. Bărbatul neagă însă toate acuzațiile. Doamna doctoriță spune că proteza a fost modificată de dumneavoastră. Oricine poate observa că există un fel de procedură regulativă, nicio modificare. Deci nu ați făcut nicio modificare asupra. S-a asistat orice fel de intervenție asupra pacientului în momentul în care el și-a depus reclamație. Nu am să sprijină doar asta, nu mă pronunț nici contra, nici pro, asta va decide Consiliul nostru. Și scandalul continuă. Revenim la pacient care spune că niciun alt medic stomatolog nu a intervenit. Doamna doctor, care ne-a spus că dumneavoastră ați mers cu proteza necimentuită la un alt doctor care a făcut modificări asupra protezei. Doar justiția va hotărî cine are dreptate.